Undeva în Franța secolului al XVIII-lea trăia o tânără femeie care se considera foarte drăguță și care văzuse lumina zilei într-o familie modestă de funcționari. Și tare suferea din cauza condiției sociale nedrepte care îi se hărăzise. Ar fi vrut să trăiască și ea precum doamnele din înalta societate, care debordau de fericire în ținute fistichii cu ocazia vreunei petreceri. Mathilde Loisel, căci acesta era numele ei, se număra printre femeile care considerau că doar frumusețea chipului și hainele elegante erau garanția unei fericiri autentice. Nu reușea, sub niciun chip, să fie mulțumită cu ce avea și, slavă Domnului, între noi fie vorba, nu era săracă lipită pământului așa cum se credea. Soțul ei, domnul Loisel, era un funcționăraș la Ministerul Instrucțiunii Publice, om harnic, cu venituri modeste, dar care se îngrija de familia lui. Însă doamna Loisel se gândea neîncetat la luxul exorbitant al locuințelor din centrul orașului și găsea mereu în casa lor ceva de care să se lege. Toate micile neajunsuri căpătau proporții cosmice, o terorizau pe stăpâna casei, accentuându-i firea melodramatică. Indispoziția permanentă, cumplita disperare și suferința exagerată a lui Mathilde nu dau bine în ochii cititorului, care face eforturi colosale pentru a empatiza cu ea. Soțul, în schimb, este construit în antiteză cu firea ingrată a soției. El nu acordă importanță exagerată părții materiale a vieții și este recunoscător pentru lucrurile mărunte pe care deja le au. Într-o seară, un zâmbet se întinse pe figura domnului Loisel când ajunse acasă de la serviciu. Ia uite! Am făcut rost de o invitație la o petrecere la sediul ministerului, spuse el cu entuziasm. O undă de înfiorare trecu peste ochii lui Mathilde, dar imediat se adânci în cel mai crunt discurs manipulativ. Cât mi-ar plăcea să vin, dar n-am cu ce să mă îmbrac, cu ce să mă dichisesc. Șifonierul nostru duce lipsă de rochii de calitate. Din câte perechi de pantofi pot să aleg? Nu pot să apar acolo îmbrăcată mai urât decât soțiile colegilor tăi. Euforia domnului Loisel scăzu brusc. În niciun caz nu se gândise la acest impediment. Dar, pentru mulțumirea soției, tot el veni cu soluția. Uite, păstrasem 400 de franci pentru o vânătoare, dar ți-i dau ție să-ți faci o rochie frumoasă. Mathilde clipi din gene și parcă sângele îi reveni în obraj. Probabil, oricât i-ar fi dat, tot ar fi fost deprimată până la urmă, pentru că ea se uita după fericire în alt sertar decât în cel în care ar fi trebuit, căci nimic nu este suficient pentru cineva care leagă mulțumirea sufletească de lucrurile materiale. Ceea ce se și întâmplă. Chiar înainte de ziua cu petrecerea, domnul Loisel văzu pe figura infamei soții aceeași tristețe binecunoscută. Începură lamentările. N-ai văzut ce bijuterii poartă doamnele prin oraș? Eu ce am? Nu mi-ai cumpărat nimic prețios în ultimul timp. Soțul oftă și veni cu o strașnică soluție care îl scoase din impas. O poți ruga pe prietena ta, doamna Forestier, care e mai bogată decât noi, să-ți împrumute ceva să porți mâine seară. Ajunsă acasă la prietena ei, răscoli îmbufnată prin toate cutiile și nu găsi nimic care să-i placă. Tocmai într-o cutie de satin negru văzu un colier cu diamante ale cărui sclipiri îi luară ochii. O pupă pe obraz pe doamna Forestier și fugi simțindu-se în al 7-lea cer. La petrecere a avut parte de cele mai fericite clipe ale vieții, îmbrăcată cum nu mai fusese niciodată. Sau poate că fusese doar un scurt moment de euforie, o imitație de fericire și ea încă nu-și dădea seama. Plecară seara târziu. O birjă singuratică îi duse acasă pe strada Martirilor, al cărei nume are ecou mai târziu în poveste. Ajunși acasă, au constatat că pierduseră colierul. Soțul se întoarse pe jos să-l caute, dar fără succes. Abia din acest moment, Mathilde începu să fie cu adevărat devastată. Egolatria îi se topi ca o bucată de gheață, deveni mult mai umilă și ascultă indicațiile soțului de a scrie o scrisoare doamnei Forestier, prin care o anunță că au dus colierul la reparat, asta ca să mai câștige puțin timp. Ea este distrusă, dar el rămâne rațional și caută febril o soluție.
De acum încep să se comporte ca o familie și încearcă împreună să repare greșeala. La un juvaiergiu găsesc un colier cu diamante asemănător cu cel pierdut, dar în valoare de 40.000 de franci. Domnul Loisel puse la bătaie 18.000 de franci, iar restul de bani îi obțin împrumutându-se la cunoștințe și îndatorându-se până peste cap. Matilde îi restituie colierul nou cumpărat doamnei Forestier, care îi spune doar să-l pună acolo în cutie, fără să se uite. Încep zile tragice pentru familia Loisel. Datoriile uriașe trebuiau achitate. Nu mai ținură servitoare. Se mutară într-o cameră ieftină la mansardă, într-un cartier mărginaș. Soțul își mai luă un serviciu, iar Matilde începu să muncească precum o femeie din mahala, să spele vasele, să care coșul pe umăr, să se târguiască pentru fiecare bănuț. Viața grea o îmbătrâni crunt. Trecute erau zilele în care chipul ei atrăgea privirea și în sufletul ei a avut loc o metamorfoză. Era ferm hotărâtă să-și achite datoriile. Și timp de 10 ani munci ca o roabă. Nu degeaba stătuseră pe strada martirilor. Uneori, după o zi de muncă asiduă, zăbovea câteva clipe uitându-se peste acoperișurile caselor, amintindu-și pierduta strălucire de altădată. Dificila perioadă de penitență o făcu mult mai reflexivă și realiză importanța de netăgăduită a adevărului. Într-o bună zi se întâlni întâmplător pe stradă cu doamna Forestier, care se sperie strașnic văzându-se abordată de o străină, căci Matilde era de nerecunoscut, într-atât o schimbaseră anii de o sândă. Vă mai aduceți aminte de acel colier? Da, ce-i cu el? Zise doamna Forestier. Să știți că l-am pierdut pe al dumneavoastră atunci și v-am cumpărat altul. Și de 10 ani îl tot plătim, pentru că a fost foarte scump. Doamna Forestier rămase o clipă înmărmurită. Apoi o îmbrățișă cu dragoste pe Matilde și îi spuse: Dragă, ar fi trebuit să-mi spui. Colierul acela era un fals, costa cel mult 500 de franci.